Seara bună de la noi, suntem pe Wisconsin River. Am aici pe maestru emerit al pescuitului, Alex Faltinski. Da. Alex, prima dată am fost la Șalău, asta în mai, când am fost anul trecut. Pe Cameră am fost. Pe cameră. Ai mai fost la pescuit. Deci Alex ne-a dus de data asta la un alt pește, un pește istoric, un pește șmecher. Am venit la Sturion pe Wisconsin River azi, prima zi când se deschide sezonul. Sperăm să prindem ceva. Care sunt regulile la peștele ăsta? În ce condiții poți să-l prinzi? Poți să-l prinzi de oriunde? Poți să-l prinzi doar acum? Dimensiuni? Sezonul se deschide în prima sâmbătă din septembrie și ține toată luna. Iar în cazul în care vrei să vii să îi ții, trebuie să plătești ceva taxă specială și trebuie să ai de mărimea minimă de 60 de inci. Deci cam un metru jumătate. Da, și cât e taxa respectivă? Nu știu, din câte știu, acum câțiva ani era vreo $50 dacă nu mă înșel, dar era valabil doar 24 de ore. Și pentru un singur pește? Da. Ok. Și dacă nu prinzi peștele și îl duci acasă, cât costă abonamentul sau felul în care pescuim în Wisconsin? Nu trebuie să pescuim, nu trebuie să plătim nimic decât permisul de pescuit pe statul Wisconsin. Așa, și ăla e $30? 50 sau $60 pe an. Și cu permisul ăla poți pescui orice fel de pește? Orice fel de pește, oriunde, atâta timp cât e deschis sau e voie la ea. Și în fiecare baltă pe care te duci și îți spune, aici poți să pescuiești walleye, poți să pescuiești șalău, cu tare și poți să ții atâția. Este tot în fiecare zonă, e specificat. Dacă nu la intrare unde lansăm barca, poți să intri pe internet să te informezi ce limite și ce barcă avem aici? Ce instalații de pescuit avem astăzi? E un land Tai de aluminiu, de 18 fiți jumate, motor Honda de 135 de cai. Mai ai un motor acolo? Mai este un motor mic pentru pescuitul la trolling sau la trenă. Așa. De 9,9 cai. Da. Ok. Și mai ai unul în partea aia altă? Avem motor electric din față, care îl folosim pentru ghidarea bărcii când pescuim la trolling. E o instalație destul de scumpișoară. Nu e ușor să-ți procuri așa ceva și să ieși la pescuit, practic. Trebuie să investești ceva în pasiunea asta. E scumpă tare. Ok, cu ce fel de, cum se numește, momeală dăm? La Sturion pescuim în mod expres cu râmă de pământ. Râmă de pământ, ok. Și noi avem câteva bețe puse și cu peștișor, poate prindem ceva somn, deși și la peștișor intră Sturion. Ok, deci e treaba bună. Bun, urați-ne fir întins, pentru că în seara asta o să vă arătăm niște sturioni. Un pește istoric, un pește foarte frumos. Stăm aici la umbra scutului. Vecinii aia de acolo, numai ce ori scăpa ceva, dar nu știu ce pește, că eu n-am văzut peștele ăla până acum. Alex știe să zică mai bine ce pește e. Se numește paddlefish, e un pește cu o spatulă așa mare în fața Peștele ochilor. pedale, Da, e un pește care el nu mănâncă, când îl prinzi se agață pur și simplu, pentru că el filtrează microorganisme sau cum. El are cioc, practic, cumva. Merge cu gura deschisă și filtrează ce e în apă. L-am prins și eu, l-am agățat de spate, de coadă, de... Și pești mari? Sunt foarte mari. Am pește prins destul de mare, probabil de vreo 30 de kg, cel mai mare. Poate ne arăți o poză. Da, avem poze. Și în partea aia avem pe... prietenii noștri de la Chicago, partenerii de pescuit și prieteni de camping. Așa. Tot români, tot o familie de români, oameni faini. Și ei cu noi sau noi suntem cu ei pe lac și așteptăm momentul cel mare.
Tipii ăștia de acolo nu au reușit să scoată paddlefish-ul ăla, până la urmă l-au scăpat, se pare că... Pescuiesc ei pescuiesc la spinning, au linii fine, nu sunt pregătiți pentru pește greu. pește mare, da. Destul de greu să... Practic noi mai mult am venit acum pentru plăcere, că nu e în plan să luăm decât... Dacă intră somn, așa. Somn, poate să intre și șalău din când în când, dar mai rar. Dar somn, dacă prindem, îl ținem. Dar ideea e să luăm sturionul, ăla e cel mai mare. Să sperăm. Sunt dintre ei. Avem 6 bețe băgate momentan. 6 bețe, da. Ce firmă avem? Trebuie să fie o anumită firmă, dimensiune pentru sturion. Nu. Mi-e place să pescuiesc cu bețe dintr-o bucată, fibre de sticlă solide, pentru așa ceva. Am fir textil de 80 de livre. Ai vreo 40 de kilograme, 36, 37 de kilograme. Și cu lider de fluorocarbon de 40. Tot de livre. Tot de livre, da. Chiar la deschiderea pescuitului, Alex a pus mâna pe undiță și pac, o și scos unul și mi l-a dat mie, eu zis, hai, ca la blade, știi? Nu trage la afară. Eu l-am mulinat și am scos unul frumos. Vi-l punem aici imediat să-l vedeți. Baby sturion. Deci chiar un baby. Foarte frumos pește. Sturionul are niște solzi așa, parcă e un pește preistoric. În spate are o creastă, ca de dinozaur, așa, ca de dragon. Și coada foarte faină și tot e scorțos, așa, când pui mâna pe el, tot e scorțos. Sub burtă am văzut că e mai finuț un pic, dar partea din spate, deasupra, parcă are o carapace așa metalică cumva pe el. Mai și obosești, mai trebuie să te pui jos, dacă ai pe ce te pune, dacă n-ai, stai în picioare. Este scaun. Da, avem aici băncuță, aici una, încă una dincolo. Da, astea sunt făcute pentru momentul în care duci barca de la ponton pe lac sau pe râu până când ajungi la poziția finală. Când ai ajuns acolo, nu mai, aici folosești de măsuță. Alex are pus tot felul de clești La noi, la locul lui acolo. cu care trebuie să scoată acul din gura peștelui. Super tare. Încă una dincolo. Noaptea asta o să stăm până la 12 probabil, 11-12, cam așa? Da. I've been feeling so small. Watch the clock ticking off the wall. But tonight I'm letting it go. Spend my coin for sure. I'm gonna be myself, or I could be someone else. No one's stopping me now. I'm gonna skip my breaks, I'm gonna make mistakes. I just wanna feel alive. It's just what I do when I'm out, so try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna drive a faster car. Nothing can break me, no, nothing can break me. Try not to hold me down. Feel alive when I'm in this town. Look at those beautiful stars. I wanna take a trip to Mars. Nothing can break me, no, nothing can break me. Și la noi. Urmează deja. Poate inima când e așa bucată mare. Nu v-am vorbit nimic despre
intrarea bărcii în apă. Am plătit $7 ca să putem să băgăm barca în apă, dar nu e nimeni ca să te taxeze. Este, să zic, ce ăla, Alex? O tablă, Da, e o tablă unde sunt niște plicuri. Te duci ca om de bunăvoie, iei plicul, bagi $7 în el, nu merge cu card de credit, trebuie să bagi dolarii, îl închizi și o parte din plic o rupi, că e punctat așa, o rupi și partea aia o iei și o pui în parbriz la mașină și parchezi mașina în parcarea cu barca după tine, cu remorca de la barca. Și plicul îl bagi într-un fel de poștă, așa, din care nu mai poți să-l scoți. Și aia înseamnă că tu ai plătit cei $7 și aia e valabilă pentru o zi întreagă. Suntem atenți aici că tot felul de sunete care se aud s-ar putea să fie peștele la una dintre unițe. Oh, cu cățelul. Cățelul e prea greu. Acolo e o zonă în care apa e mai mică, trebuie să o împingă, să o dai jos din barcă să împingă. Și am mai văzut încă o embarcațiune care era cu un ponton de fapt și s-a împrins și aia. Dar uite ce-o sărit acolo un pește. Sară, încep să sară tare. Alex zice că pe întuneric o să prindem și o să tragă mult mai intens. Da, ei sunt mult mai activi noaptea. Hai ca nostru, nu? Nu trebuie nicio. Nu? Asta acum... După aia... Ia unița aia altă. Oh, ce frumusețe! Nu te saturi să privești. Cineva l-a lovit. Oh, ce frumos! Păcat că e atins aici. În rest. Alex o scos de la naftalină starletele, așa zice că se numesc astea. Sunt niște... Asta e poziția? Da, e Întoarsă? Da, o să întorc, dar lasă așa. Vezi, n-am mai pus niciodată, nu știu exact. E un fel de clopoțel pe timp de noapte. De fapt nu e clopoțel, că e o lumină. Și are niște clipsuri aici. O pui, dar ca să se aprindă, uite, iei neaprinsă, asta e forma ei. Și într-un lichid și dacă o rupi, se face așa fluorescentă. Tare interesantă. Și deja avem puse 1, 2, 3 și în partea aia sunt puse iarăși. Și pentru că vine noaptea și ca venită, ne pregătim pentru pescuitul de noapte. Lanternele le avem pe cap. Câți luăm în seara asta, Alex? Cât mai mult să sperăm. Până acum n-avem decât 2. O pornit cronometru peștilor. Unde? Cât e ceasul? 8:33. Iată aici. Avem 2. Avem 2. Dar o să vină mai mulți. Vântul bate destul de tare. Așa bate dinspre sud spre nord un pic. Puțin sud-vest, nord.
ne aduce fumul de pe mal, care e învăluit în miros de grătare, dar nu ne face poftă pentru că noi ne-am ridicat de la grătare înainte să venim aici, așa că facem față. Eu sunt foarte concentrat aici, așteptăm marea captură. Are coadă? Uite ce frumos e. Băi, ce frumusețe. Cât mai mici, cu atât mai tare taie spinea ăștia. Ce slipește ochii și vedem ce mustăți are. Fă-te mare, fă-te mare. Se întâmplă o minune. A venit furtuna pe apă. Vântul nu ne mai dă pace și uite-te că avem aici Ușor, ușor, nu prea mult. o frumusețe. Mai mărișorul. Hai, hai. Oho. Ia. Frumos, ha? Mama mia. Întoarce iubire să vedem. Uite ce frumos e. Cât are lungimea? Luminează, Acolo, te uite rog. aici, pune-l aici, lângă ăsta. Gentle, unde? Ia uite aici avem o măsurătoare. Cât avem aici? De aici începe, în inci. Și un pic mai în față. Până acolo avem 30 și... Avem cam 32 de inci la el. Bineînțeles că nu e un exemplar de păstrat, dar are chiar 33. Le prins? E mai mărișor, a? Nu e chiar mic. Ma! Iau miciocul? Da, ia miciocul. Să-l bagi un balaur în el. Da, nu, ăla e scopul. Ție unde? Las puțin asta. Da. Frumos. Frumos, încă monașul. Am mai luat unul, al 8-lea, al 9-lea, nu știu câte lei. Dar Alex mă ajută cu el. Vede? Măruțel. Vedem aici. E lângă înghite pe râmă. O, dragul de el. Bă, dar ce flit drept are. Se vede că e uzat de la... Ce e ăla? Cum e flitul la el drept, cum... E și ăsta la un 31. E mare tare. Are o putere în el că te împinge. Dacă
dacă nu ești atent, te dă de pământ. Parcă-i din asta, crocodil. Vorbind despre pește, e o minune a naturii peștele asta, foarte frumos. Foarte, foarte frumos pentru că e rar, pentru că nu-ți dă voie să te întâlnești cu el tot timpul anului. În timpul... Aha. Pupă la Alex ceva. E frumos, e bine că ai doar o lună pe an și în felul ăsta poți să te bucuri din plin în luna respectivă de așa frumusețe de pești. După aia le dai pace, nu mai e voie. Au venit așa de frumos până aproape la suprafață au făcut un salt așa în aer și dintr-o dată s-a dus și dus a fost undeva sub barcă. Și după aia m-am chinuit și ușor au venit, dar e luptător, e un pește care merită lupta pentru el. A fost foarte mic, adică foarte mic. Da, nu a fost, mă gândesc ce o fi, că Alex o prins la 60 și ceva de inci, deci dublu mărimea, cât să lupte ăla ca lumea, de greu, de tare. Sperăm să luăm ceva, nu? Să vedem și pe el. De intrat. Ce bun, interesant are că el nu are... Ăsta, fii atent, că ți arăt acum. N-are dinți. Uite. Bă, Stai. sugaciu. Wow. Uite, așa să-mi prind lanterna. Hai să scot. Ia-mi ciocul de Da, aici. spune, Alex, ce-mi spui despre el? Ia să-ți mai... E un pic mai răsărit ăsta. Frumos. Uite ce frumusețe. Wow. N-avem cu ce... Îl măsur cu... Fă-mi o poză. Te rog. Îi fac poză cu telefon... Da, poți să mă însărci cu telefonul. Poți să-mi faci o poză acolo. Frumos, frumos, în telefon. E o măsurătoare. Cu iPhone-ul, că n-avem ruletă. Ia să vedem ce zice iPhone-ul. Protecting my peace for so long, a little too good, now I'm solo. Watching reruns of the same shows. Almost everybody on a no-show. Even with green lights I don't go. Am parcat barca la ponton și acum așteptăm pe Alex să vină cu transportatorul, cu platforma pe care vine încărcată barca. E procesul invers descărcării. Acum trebuie încărcată. O ținem aici ca să nu o duc apa în partea aia altă. Și imediat ajunge Alex și atunci o să urce dintr-un șut sau două. O prindem în strepuri, în chinci și aia e. În fața are o prindere specială care fixează botul și după aia o strânge cu un cablu puternic. Been sure, no, I don't know. How does everybody has to let go of the ego? Don't go out nearly as much as I should. Barely know the way around my neighborhood. I'm ruminating, I feel no good. Not living life like I know I could. Like I know I could. Like I know I should. Like I know I could. Revenim cu update-uri a doua zi. E deja trecut de jumatea zilei a doua zi. Acum ne revenim după experiența de aseară. Sunt aici cu Alex pentru că el a fost miezul la toată povestea asta, cu barcă, cu echipament, cu undițe de toate felurile, cu nylonele astea de 60, de 80 de libre. Deci o nebunie. Ce pot să zic eu? Eu parcă pot să spun mai multe pentru că am experimentat chestia asta pentru prima dată, nu pescuitul, doar că pescuitul la Sturion. Și ideea e că m-a sunat Alex în urmă cu vreo 2 săptămâni în urmă, parcă nu? Așa ceva. Te-am anunțat de pescuitul ăsta de mult, dar... 2-3 săptămâni. în urmă. Băi, vezi că se dă drumul. Ești pregătit? Ești pregătit. Bun. Am acceptat cererea sau oferta și uite-te că am avut parte de o experiență tare de tot. Ce zice Alex? Știu că ai prins ceva mai tare de atâta. Da, a fost o partidă, nu a fost destul de... Se putea și mai rău, tot timpul merg pe principiul ăsta, dar a fost ok, am terminat cu 9 pești. N-avem aici counterul ăla.
Da? Ok. Da, am terminat cu 9 pești, am pescuit până pe la 12, Așa. de pe la 6, 7. Cam așa. Așa, am terminat cu 9 pești, am avut unul de peste 40, Frumos. 2 de frumos. vreo 33 și restul mai micuți. Apropo, care vrea să se uite la profilul lui Alex de Instagram, dacă vrei să-l faci public, putem să punem acolo și acolo o să vedeți capturi mai mari și tot felul de experiențe pe care el le are cu pescuitul, pentru că trăiește și pentru așa ceva. Da, trăim pentru pescuit. Da. El a fost erou și din altă privință, că aseară noi am fost terminați toți după ce am încărcat barca, după ce toate au fost adunate și am picat cam mort și el a mai trebuit să conducă încă o oră jumate ca să ajungem înapoi în campground-ul în care suntem cazați, la hotel de 5 stele tot la Alex acasă. Da. Acolo în spate e rulota lui și aici e un loc minunat în Wisconsin. Acolo e lacul, un alt lac, nu unde a fost ieri. Și o zonă liniștită, mai puțin niște musculițe care sunt de jur împrejur. Dar, mai pe scurt, dacă ne mai ia cu el, o să mai venim. Săptămâna viitoare mergem. E doar luna septembrie. După aia se închide, pe 30 se închide. Pe 30 se închide. Pescuitul la Storion se închide pe 30. Se pornește prima sâmbătă din septembrie și se închide pe 30. Trist. E un pește așa de frumos. E un monument a zonei acvatice, să zic, ca pește. Am vrut să spun că pentru împătimiții de pescuit, nu avem prea mulți pe canal, dar care sunt, să vă pregătiți că o să mai urmeze încă un vlog, vă spunem de acum, pentru prima sau a doua săptămână din octombrie. De data asta mergem și cu Alex, sau Alex vine cu noi De data asta să invitat. ca parte din echipă. Tata socru vine cu noi, mai un băiat, o să mergem la Michigan cu somoni, deci acum ați avut parte de sturion, după aia o să fie somoni și poate la iarnă la un ice fishing. O să facem, putem merge înainte la Bibănei. Mai e ceva noi? Da, la Bibănei, pe Michigan. Cum o să ia? La Bibanul din La România. Bes. Nu, Biban, era în România. Ok. Nu mă judecați că nu sunt așa de specialist la pești. Da, Alexe, mersi de invitație. Ne vedem!